În construcții, fiecare detaliu contează. Și fiecare greșeală costă timp, bani și încredere. Sistemele de drenaj ineficiente, lipsa consultanței tehnice, produsele slab calitative, toate duc la probleme reale. Inundații, infiltrații, costuri suplimentare și întârzieri. La Vodaland știm exact ce înseamnă presiunea de pe șantier. De aceea oferim soluții testate, consultanță tehnică reală și produse durabile gândite să reziste ani de zile. De la rigole pentru orice tip de trafic până la separatoare de hidrocarburi, stații de pompare sau produse pentru grădini și infrastructură urbană, avem soluții adaptate fiecărui proiect, fiecărei provocări. Comand simplu online și ai livrare rapidă și gratuită la comenzile de peste 2000 de lei și extra 3% reducere dacă plătești cu cardul. Cu Vodaland, soluțiile vin direct la tine, fără bătăi de cap. Vodaland, partenerul tău de încredere pentru soluții de drenaj și infrastructură. Intră pe vodaland.ro.